Găsit, salut și bine v-am regăsit la un episod în care astăzi ne vom juca, adică ăsta e primul episod pe acest canal. Astăzi să ne jucăm împreună cu Flavia. Zi, Flavia. Hello. Hello. Nu e așa că astăzi o să ne jucăm The Intruder? Dacă te pui în first person și te uiți cum vine în fața ta. Hai odată intră pe server. Nu e așa că astăzi să ne jucăm The Intruder? Da. Îți place jocul? Nu. E scary? Nu. E pentru că n-am avut noi creier să răspundem la Da, noi odată n-am avut creier să răspundem la telefon și așa că uite și am pierdut. Ca idee. Da. De nu stăteam în vârf la pe acolo unde era frică de mama. Flavio, gata. Hai să ne jucăm. Multiplayer. Auzi, dăm pe easy, ok? Pe easy dăm. Adică nu, dăm pe nightmare. Cum e Pe n-ai? nightmare am dat. Eu am dat pe easy Am că... dat pe am dat pe nightmare eu. Ce-ai făcut? Dă o dată pe Am dat easy. pe Dă o dată pe easy că... Dă o dată pe easy că nici nu... nightmare. Am dat pe nightmare. Că ăla e nightmare, nu e easy. Bă, hai să răspundem la telefon. Eu am dat skip, să știi. Ok, hai skip. Trebuie să... Nu te citești pe ăsta pe manual, ca să știi, eu deja știu că m-am jucat Gabi și cu Ami. O să citesc pe manual. Bla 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 bla. Gata, l-am Și citit. dacă nu, eu mă... Ok, hai, vină cu aici. Mă uit pe camere, gata. Check cams. La camera 2 este ăla și s-a teleportat la camera 1 care este la ușă. Nu mai mă joc. O să iau pauză. Pauză publicitară. Așa. Nu am pus pauză, nu nimic. Avem nevoie de aer. Joc. Sună telefonul. Hai să... Vezi că auzi, am o întrebare. Îți zic mai bine, bagă-te în dulap că e la ușa noastră. Nu. Închide-l. L-ai închis? Da. Nu mai merge lanterna. Nu merge lanterna. Merge lanterna, dar că lanterna este proastă, de-aia nu merge. Deci odată ce ai intrat în... Sună telefonul. Odată ce ai intrat pe cameră. Răspunde-ți data la telefon. Ai răspuns? E în cameră? Nu, dar mi-e frică. Bă, dacă reduce anxietatea la 100... Ok, nu. Cam nu ieși afară, nu ieși afară. N-am scris nimic pe chat. Da, 100%. Da, publicitară. Ce s-a auzit? Nu te mișca. Nu m-am mișcat, nu m-am mișcat. Nu te mișca. Nu pot să cred ce e ăla. Sunt eu fără cap. Pauză publicitară. Ce mi-a apărut? Aurică ne-a făcut... Nu pot să cred! Am plecat. O să terminăm Intruder, ok? Nu terminăm, nici măcar nu știu de O să te rog, hai să terminăm Intruder ca să o să fac video ăsta și de-aia. Oricum e pauză publicitară. Am revenit. Acum mi-am dat seama că n-am pus pauză. Ok, o să dăm pe multiplayer. Ca idee o să jucăm din nou pentru că, da, ne-a mâncat ăla. Firea neaccentată.
Pauză. Flavia, vezi că deja am intrat în joc și asta se cam pare că e cam horror. Flavia, dai pe easy, că dacă nu dai pe easy, ne s-a dus toată viața. Nu, știi pe ce dau pe Nightmare? Dacă-ți trag un nightmare, două dată pe easy, că te mănânc. Pe Nightmare. Alex, Nightmare este easy. Easy e Nightmare. Deci am dat pe Nightmare. Tomur. Să uite, doi este pe Nightmare. Aoleu. Hai, skip. Ne uităm pe camere. Gata. Uită-te pe camere. Auzi, cred... Deci dacă te uiți la camera, nu ești la scap. Ies pe ușă, să fie clar. Am închis lumina. Este la ușă. Nu. Aia. E în spate. Stai că repar eu lumina. Repară lumina că nu merge. Ai reparat-o? Nu, stai că o reparăm. Ok. E în spate acum, că dacă am închis lumina, o să ies în spate. Dar nici unde era, că și zice unde e. Unde e? Stai că mă uit, e la Bă, e la living. E la living, dar nu e la ușă. Să nu știu telefon. Uite-te pe ăsta ca să nu-ți crească așa de mult. Auzi, știi de ce ne-am dus noi atunci? Ok, nu e mai... Auzi, știi de ce ne-am dus noi atunci? De tot pentru că când vine telefonul trebuie să închidem, pentru că acolo jos e 0, când sună, se ridică. Este în hall, nu e în hall. Bă, știu, am șerșiune, deci nu e. Nu, am șerșiune că nu te uiți pe camere. Trebuie să te uiți pe camere cu aia deschis. Cu Dar uite-te pe camere, cu lumina deschis. Da. A doua încercare, presupun, nu? Da. Da, De ce răspund. nu mai joci cineva că noi suntem cam nu? Vreau să mai mă joc o dată, vreau să termin jocul. Și dacă ați ajuns până aici, nu uitați să dați un like și să vă abonați la noul meu canal de YouTube, nu canal de emisiune TV. Da, știu și eu, multiplayer ai dispat, deci. Hai să ne jucăm pe tămel. Ne jucăm pe tămal? Auzi, am o întrebare. Ne jucăm azi. Auzi, ne jucăm și pe level. Cum ar fi tămal. Hai să dăm la levels și pe tămal. Vrei la mall sau vrei la mental hospital? Vreau la ăla cu hospital. Mental hospital. Da, ok, hai că suntem buni și ne ducem la spitalul de medic. De ce ne-ai zis așa? Hai, las că ne jucăm pe ăsta, să vedem cum e ăsta. De ce intrăm în televizor? Aproape, de ce intrăm în televizor? Nu știu. Televizorul, Dumnezeu. Așa, fraților, și am intrat în joc. Ăla, ca hospital. Pe Nightmare, am dat pe Nightmare, ai văzut? Ce? De ce am intrat în Google? Asta e întrebarea. Am dat pe Nightmare. Ne revedem data viitoare. Pa, pa!